au jucat la Botoșani, la Buzău și la Dunărea Galați. A antrenat pe FC Botoșani 2 și o echipă foarte importantă, FC Vorona. Dragoș Șoptelea. A jucat la Bucovina, Suceava și Inter Sibiu, Radu Cașuba. Un fundaș de netrecut de la Suceava, cu prezențe și în echipa FC Vihor Oradea, Florin Cristescu. A fost un simbol al lui Poli Iași, Adrian Cotan. Un fundaș de netrecut al echipei Politehnica Iași, Ciprian Paraschiv. Antrenat Dunărea Galați, Dacia Unirea Brăila, CSM Râmnicu Sărat, Florea Buzău și, nu în ultimul rând, FC Botoșani, Mihai Ciobanu. Urmează un mijlocaș din perioada de glorie în Liga 1 a echipei Ceahlăul Piatra Neamț, Ovidiu Marc. Ovidiu Marc. Păcate am înțeles că Ovidiu Marc nu a putut să ajungă. A evoluat pentru FCM Bacău și Corvinul Hunedoara, Neculai Alexa. A evoluat pentru echipele FCM Bacău, Victoria București, unul dintre mijlocașii cu multe prezențe în Liga 1, Costel Solomon. A evoluat pentru FCM Bacău și a fost antrenor secund al FC Botoșani, Marius Gileadă. A jucat numeroase meciuri în Liga 1 de fotbal la Bacău și Botoșani. A suferit alături de dumneavoastră pe banca tehnică, Cristian Popovici. A evoluat pentru FCM Bacău, Vasile Șoiman. Vasile Jercălău. A evoluat pentru FCM Bacău și Dinamo București, Vasile Jercălău. A evoluat pentru FCM Bacău, Ceahlăul și în prima ligă din Israel, Daniel Scânteie. Și o prezență specială, un jucător pe care știu că îl iubiți foarte mult, a jucat la Piatra Neamț, la Suceava, la Iași, la Bacău, la Craiova, la Urziceni, la Rapid București, la Steaua, la Dinamo și la Cuban Krasnodar, Valeriu Bordeanu.
A evoluat pentru CS Botoșani, Juventus Botoșani și Unirea Botoșani, Răzvan Iacob. Antrenorii acestei selecționate de Wolfsburg este Vasile Simionaș, unul din cei mai importanți tehnicieni care a pregătit Liga 1. Vasile Simionaș a fost antrenor la Politehnica Iași, la CSM Suceava, Ceahlăul Piatra Neamț, Farul Constanța și Oțelul Galați. Alături de domnia sa vor mai fi pe bancă Vasile Chetrone, care a antrenat pe CS Botoșani, și Alin Cazaciuc. Aplauze pentru acești minunați antrenori, prin mâna cărora au trecut zeci de fotbaliști, dacă nu chiar sute. Și acum un moment foarte așteptat de dumneavoastră, lotul legendelor fotbalului românesc, cu numărul 1, Florin Brunea. A strâns 40 de selecții pentru prima reprezentativă a României, alături de care a jucat la 2 campionate mondiale și 2 campionate europene. Aplauze pentru Florin Brunea! Cu numărul 12, în vârstă de 44 de ani, 91 de selecții pentru România, participant la campionatul mondial din 90, 94 și 98, Bogdan Stelea. Are 44 de ani, 3 jocuri pentru prima reprezentativă a țării și a pregătit 10 Botoșani. Leo Grozavu! Urmează cu numărul 20, Ioan Petcu. Are 46 de ani, 23 de meciuri și un gol pentru echipa națională. A jucat pentru echipa națională la campionatul mondial din 98. Anton Doboș! Aplauze pentru Toni Doboș! 2 titluri de campion cu Dinamo în 90 și 92, o cupă și o semifinală de Cupa Cupelor. A cunoscut consacrarea la Dinamo, echipă căruia i-a rămas credincios Iulian Mihaescu. Câine roșu pur stânge. A adunat 56 de selecții, marcând pentru prima reprezentativă 10 goluri și a participat cu România la campionatul mondial din 90. Dorin Mateus! A evoluat de 3 ori în prima reprezentativă a României, dar a fost un atacant cu mari realizări și a reușit să impresioneze de fiecare dată publicul. Costel Orac. Are 5 prezențe sub tricolor și a participat cu echipa națională la turneul final al campionatului european din 1984. Marin Dragnea. A strâns 34 de jocuri în Naționala României, a
a marcat 3 goluri și a participat la europene din 84. Un mijlocaș cu valențe ofensive deosebite, Ionel Augustin. Un atacant care nu mai are niciun fel de nevoie de prezentare. Șean Vlădoiu! Specialitatea lui a fost și rămâne golul. 70 de prezențe în națională, 25 de goluri, 4 turnee ale campionatelor europene și mondiale. Viorel Moldovan. Are 25 de jocuri sub tricolor și a participat cu echipa națională la campionatul mondial din 1990. Iosif Rotariu! ...75 de prezențe sub tricolor. Prezent la turneul final din 1984 al campionatului european, în 90 la campionatul mondial. Un atacant de forță, poate unul dintre cei mai buni din istoria fotbalului românesc, Rodion Cămătaru. Are 55 de meciuri sub tricolor și a marcat 2 goluri pentru echipa națională. A evoluat cu România la campionatul mondial din 1990 și s-a implicat foarte mult în acest eveniment. Ioan Antonez! Antrenorul acestei frumoase echipe nu poate fi altul decât un fost antrenor al echipei naționale. E vorba de Mircea Rădulescu. Partida dintre cele două echipe va fi arbitrată de Anton Pereștean din Iași și Mircea Salomir din Cluj. Dragi prieteni, ceea ce urmează vor primi distincții pentru sprijinul acordat în organizarea acestui eveniment caritabil prin sport de dă speranță, nume mari ale sportului românesc. Și începem cu Elisabeta Lipă. Elisabeta Lipă, cea mai mare campioană pe care Botoșaniul a dat-o lumii, cea mai titlată canotoare a lumii, 5 medalii la Jocurile Olimpice și, în ultimul rând, cea care a dat numele acestei săli polivalente, care este pentru prima dată arhibrină. Elisabeta Lipă. Venită la Suceava și apoi la Bacău, de pe meleaguri botoșenene, Doina Melinte a reușit să obțină o medalie de aur și una de argint la Jocurile Olimpice din 1984. Astăzi este șeful sportului românesc. Doina Melinte. Aplauze pentru Doina Melinte. Vor primi distincții și domnul Cristian Constantin Roman, prefectul județului, premiat de Cornel Schweitzer. Fără sprijinul primăriei, această acțiune nu s-ar fi realizat și îl avem în mijlocul